I'm Lorenzo Guslandi. I'm 22 years old and I'm from Italy. But I'm here to show my skating skills because I will do freestyle slalom skating. That's my sport since I was 7 years old. So now it's like 15 years I'm doing that. So it's kind of my life. I decided to come to Romania's Got Talent because I want to, show the sport to this country. So I hope that after my show, maybe some other people will start skating. I'm Lorenzo Guslandi and I'm from Italy. I'm 22 years old and I skate. Cred că asta a început dintr-o joacă, probabil, nu? Și uite că ai ajuns să faci spectacol din asta, mi se pare incredibil. Yeah, of course, at the beginning I started when I was very young, I was 7 years old. Because of my friends, they were doing it, so I started doing that. And also because the sport helped me to manage my kind of health problem because I'm diabetic. So that was a very best way to enjoy what I do and also take care about my sugar blood so I can make well. And from that, from just a play, you start being a real passion in my life. Mihai? În prima parte a numărului m-ai amețit definitiv pentru că eram atent la toate elementele pe care le executai și nu-ți găseam cusuri, adică mi se pare că te miști extrem de natural printre jaloane, mi se pare fantastic ceea ce faci. M-am bucurat că ai lovit unul dintre ele, căci asta mi-a demonstrat încă o dată că ești și tu că muritor ca și noi și că se poate. Că nu sunt fixate sau lipite cu ceva acolo, pentru că e incredibil ce ai făcut. Bravo, te felicit! Thank you very much! Eu îmi doresc din tot sufletul să inspiri și pe alții cu numărul pe care l-ai făcut astăzi aici, pentru că de multe ori în sport niște copii n-ajung să facă performanță pentru că sportul costă foarte mult. Dar investiția în zona asta de skating nu e atât de mare, până la urmă e o pereche de role, iar prezența ta aici ar putea să le dea de gândit că poate pot lua sportul ăsta foarte în serios. Deci, Lorenzo, ești mai mult decât binevenit. 4 de da, încă unul de la mine. Și abia așteptăm să te revedem în etapa următoare.